Absența lui Horia Bernea. Gabriel Liceanu, selecție din Declarație de iubire, audiobook produs de Humanitas Multimedia. L-am visat în noaptea de după moartea lui, cu acea senzorialitate specifică visului, care o imită atât de bine pe cea reală și care te face, trezindu-te, să nu ai nicio îndoială că l-ai avut pe celălalt în față, că l-ai atins și i-ai vorbit. Aceste stări de grație nocturne redeschid relația noastră cu moartea, pe care slujba înmormântării și punerea în mormânt păreau să o fi închis. Ei bine, nu e adevărat că totul s-a încheiat. Pare să fie morala acestei vizitări în somn. Există, iată, o punte pe care cel care a trecut-o poate să revină pentru a ne lăsa să înțelegem că el nu a dispărut fără urme și că, într-un sens absolut, el continuă să existe. Dar cum? Și de ce ne alege pentru a face semn pe unul sau pe altul dintre cei care am fost aproape? Când visul a început, Bernea era așezat pe scaunul din pânză de cort întinsă între rame de lemn din atelierul său. Era îmbrăcat într-o salopetă. M-am așezat pe jos, în dreptul scaunului, punându-mi capul pe genunchii lui. Apoi l-am cuprins cu brațele și i-am spus: „Dacă ai ști cât mă bucur că te văd, spune-mi, cum este?” „Mi-e atât de silă,” mi-a răspuns, „atât de silă.” Când i-am povestit visul lui Mihăileanu la Paris, mi-a spus că începuse desprinderea și că momentul acesta de început al ei era pentru cel care tocmai trecuse dincolo cel mai greu. M-a izbit în mai multe rânduri la înmormântări sentimentul de superioritate pe care îl au cei rămași în viață față de cel mort. Eu sunt încă aici, pare că își spune fiecare, în timp ce el a plecat. Pe semne că însuși instinctul vieții e cel care să dește noi gândul că a fi în viață este un merit. Instinctul acesta nu mai funcționează însă când cel dispărut este un prieten. Pentru că el făcea parte din ecuația vieții tale, ceva în această ecuație se strică. Pornirea orgolioasă de a rămâne înfipt cu picioarele în tărâmul vieții dispare, pentru că însăși viața își pierde din forța de atracție. Cel dispărut ia cu el o parte din tine, partea aceea pe care o aveați în comun, și prin acest transport el este de fapt însoțit în plecarea lui de aici. Dispariția unui prieten conține în ea sugestia că ne-am putea muta de aici, ca și cum centrul de greutate al lucrurilor și al vieții a trecut odată cu el în alt teritoriu. În acest sens, un prieten care dispare este repetiția generală a propriului tău sfârșit. Toate morțile neașteptate au ceva din aparența unei scamatorii. Cel care, până adineauri, organizase prin prezența lui o lume, dispare pur și simplu. Misterul morții tocmai în asta constă, în disproporția dintre promptitudinea cu care cineva încetează să fie și golul formidabil pe care îl generează în consecință absența lui. Cu cât golul acesta este mai mare, cu atât scamatoria morții pare mai reușită. Ridici capacul cutiei, care era viața celuilalt, și înăuntru nu mai e nimeni. Decorul nu s-a schimbat. Totul a rămas pe loc. Casa lui, lucrurile lui în ea, hainele atârnate în dulap, pipa cu cutia de tutun golită pe jumătate, cartea pe care tocmai o citea, o pagină rămasă pe birou cu câteva rânduri scrise în grabă, un tablou pe care trebuia să-l termine, așezat pe șevalet, CD-ul pe care l-ascultase ultima oară, dintre cele alese de-a lungul anilor și din care se alcătuia conturul muzical al ființei sale. Numai că la capătul acestor lucruri nu mai e nimeni. Dacă am plâns auzind vestea morții sale, este pentru că mi se făcuse dor de el pe măsura acestei definitive absențe care își începea de acum istoria ei în mine. Pentru că există și o istorie a ieșirii cuiva prin moarte din viața noastră, nu numai a felului în care, prin gesturi și întâmplări comune, el ne cotropește și se instalează în noi.
Orice moarte este începutul acestei retrageri progresive din ființa celorlalți, a acestei prezențe înfrânte care pleacă steagurile și care treptat, așa cum ne-a ocupat, ne părăsește plecând în uitare. În uitare? Cineva iese prin moarte din viața noastră. Dar dacă o face, nu este pentru a intra altfel și mai bine în noi? Fiecare om înseamnă în viața noastră exact atât cât păstrăm din el după moartea lui. În fapt, suntem locuiți de cei dispăruți. Și dacă ființa noastră se întâmplă să aibă temelie, amplitudine și forță, este pentru că din adâncul ei are cine să urce periodic spre noi din trecut. A avea trecut înseamnă a face ca lentei goliri a noastre de prezența și prezentul celor dispăruți să-i răspundă, în altă regiune a ființei, o depunere la fel de lentă a ceea ce aparent a ieșit și s-a șters din noi. Noi suntem cu adevărat din clipa în care putem face recurs la un trecut, adică din clipa în care începem să fim prin raport cu ceea ce am fost. Ne cunoscuserăm printr-un prieten comun în anii 70 în curtea Institutului de Istoria Artei din Calea Victoriei. Mi s-a părut morocănos și dezagreabil. Obișnuitele formule de introducere mai mult le-a mormăit decât le-a rostit. Păstra o gravitate înghețată, la care se adăugau aroganța sprâncenelor ridicate și colțurile gurii trase a nemulțumire în jos. Niciun zâmbet, niciun efort de întâmpinare. Și apoi mai era senzația greu suportabilă că în timp ce vorbea cu celălalt îl cântărea, că lua mostre din el în valurile succesive ale privirii și că le prelucra într-un comentariu intern lipsit de orice complezență. Apoi l-am cunoscut. Am fost la el la atelier, am petrecut cu el, am văzut împreună biserici, cimitire și sate, am făcut sărbători împreună, am vorbit despre Dumnezeu, despre Sfinții Părinți și despre poporul român, ne-am comentat viețile și prietenii. Așa cum nu toți oamenii, pentru că gândesc, sunt gânditori, la fel nu toți oamenii, pentru că văd, știu să privească. Ce înseamnă atunci să vezi cu adevărat? Trecusem de multe ori pe strada Lucaci, în preajma căreia locuiesc. În afară de gropi, câini, copii care se jucau în stradă, case de la brate și mașini pe trotuare, nu vedeam nimic. Apoi m-am plimbat de mai multe ori cu Bernea prin aceleași locuri. Mi-a arătat culoarea pompeiană păstrată pe zidul unei case din secolul al XIX-lea, frumusețea cărămizii care se ivea de sub o tencuială căzută, o ogivă peste care cădea o ghirlandă de piatră. Într-o vară, la Tescani, m-a dus în livada cu meri. Ridica merele tărcate, căzute pe jos, și mi-arăta cum pătrunde irizația dungilor roșii în cele gălbui. Mi-a arătat cimitirul din spatele unei bisericuțe din sudul Moldovei, despărțit de curtea bisericii printr-o poartă din uluci pe care o deschideai și o închideai cu un opritor mic de lemn care glisa în jurul unui cui. Deschideai poarta și te duceai să mori cu firescul cu care treceai din curtea casei în ograda păsărilor. În curtea unui țăran mi-a vorbit minute în șiri despre minunea care e pridvorul ca spațiu de mișlocire între afară și înăuntru. M-a dus la Brad, în Ardeal, să văd un cimitir de cruci sculptate în piatră din secolele 15-16. Am o fotografie din acel loc. Bernea și cu mine stăm pe o bancă simplă de lemn, într-un peisaj mirific, și privim grav undeva în fața noastră, ignorând aparatul de fotografiat. Pleșu, în picioare, în spatele nostru, cu o mână pusă pe umărul meu, privește cordial spre aparat și reface legătura cu lumea pe care ceilalți doi, interiorizați și melancolici, par să o fi întrerupt. Astăzi, când mă uit la poza aceasta, știu că între timp s-a strecurat între noi moartea. Numai că peste un număr de ani vom fi din nou la oaltă sub deznodământul ei și ea va fi singurul personaj adevărat
al acestei imagini, imaginea din spatele imaginii. Când vorbea despre ceva care îi plăcea, se bâlbâia de bucurie. Evocate de el, obișnuitul și umilul deveneau atât de importante încât intrau în raza neobișnuitului. Grădinile, casele, dealurile, coloanele pe care le picta intrau în epifanie, tocmai pentru că privirea lui ajungea până în punctul în care totul vorbea despre Dumnezeu. Pictura lui este profund mistică, nu pentru că într-un final a început să picteze biserici, altare și lumânări, ci pentru că atunci când, de pildă, picta o fereastră îngropată în peretele umil al unei case de țară, străvedea și picta în ea omniprezența crucii în viața de zi cu zi. Îl văd către 35 de ani, înalt, subțire și gracil, îmbrăcat hamletian, cu o cămașă albă cu mâneci bufante, aducând la siluetă cu Gerard Philippe. Peste imaginea aceasta se suprapune apoi cea a anilor din urmă, boierească, cu bretelele de la pantaloni întinse pe pântec, mustața și barba cărunte, doar mâinile rămase neschimbate, cu degete tinere și nervoase. Prima imagine este cea a proiecției ideale, pe care cu toții o purtăm în noi pentru că există, în fiecare dintre noi, nevoia de efigie, de pur și de înalt. De aici, din acest loc comun romantic, se naște, pentru cei care lasă ceva în urmă, legenda destinată posterității. Tot ce este precar în ființa celuilalt, căderile, minciunile și abjecțiile chiar, sunt lăsate deoparte și urmașilor le este prezentată, asemeni unei statui căreia timpul i-a spălat culorile, doar strălucirea pietrei. A doua imagine, a ultimilor ani, e cea care îmi vine în minte de câte ori stau de vorbă cu el. A sta de vorbă este o expresie stranie. Când doi oameni stau de vorbă, nu înseamnă doar că stau locului și vorbesc despre indiferent ce. A sta de vorbă este un sfat de taină despre viața și moartea celor care vorbesc. Spun asta pentru că reproșul pe care Bernea ni-l făcea în ultima vreme, lui Pleșu și mie, era că nu apucăm să stăm de vorbă. A dispărut lăsându-mi senzația că aveam să ne comunicăm ceva urgent sau deosebit de grav, ceva care ar fi anulat inerția tâmpă a felului în care ne trecem zilele și că la capătul acestei întâlniri vom fi aflat câteva lucruri care aveau să ne așeze altfel în viețile noastre. Toate dialogurile importante au nevoie de mijlocirea morții. Nu se stă de vorbă cu adevărat decât pe patul morții sau în absența definitivă a unuia dintre parteneri. Când ne reproșa că nu apucăm să stăm de vorbă, Bernea ne chema, conștient sau nu, în orizontul propriei sale morți. L-am ascultat pe Gabriel Liceanu. Ce am învățat de la Constantin Noica? Andrei Pleșu, selecție din 3 poeme filosofice pentru Sanda și 2 evocări ale lui Constantin Noica, audiobook produs de Humanitas Multimedia. Dintotdeauna, încă de pe când trăia Constantin Noica, am știut că n-am să pot fi niciodată în relație cu opera lui un exeget. Viața m-a pus alături de câțiva prieteni într-o postură în același timp mai simplă și mai complicată. Postura de mărturisitor. Ca mărturisitor, nu poți nici măcar să-l citești cum se cade pe cel despre care mărturisești. Îi știi cărțile din auzite, îi știi ideile din dialog și în aceste condiții e greu să adopți obiectivitatea și rigoarea necesare unei analize de text. Am dreptul să mă întreb, cum are dreptul să se întrebe oricine, ce am învățat la urma urmelor de la Noica? Am învățat doar o tehnică profesională, o anumită exigență, responsabilitatea de a merge la surse, de a învăța o limbă, de a avea lecturi, anumite lecturi, fără îndoială că am învățat și asemenea lucruri. Îmi spun totuși că toate astea se puteau învăța de la oricine altcineva, deși n-au fost pentru generația noastră mulți profesori în licee și facultăți care să ne învețe meserie cu atâta aplicație.
Se pune deci întrebarea ce am învățat în plus de la Constantin Noica, dincolo de ceea ce aș fi putut învăța de la alții. Ori apăsând asupra acestui în plus, am dat mai întâi peste un minus. A trebuit să recunosc că dacă prin învățătură înțelegem o doctrină compactă, un sistem de soluții, o rețetă, ceva definitiv cu care umbli toată viața în buzunar, dacă așa ceva înseamnă învățătură, pot afirma un lucru scandalos la prima vedere, și anume că în planul acesta n-am învățat nimic de la Constantin Noica. Simt pe de altă parte că el ar fi fost de acord să spun acest lucru scandalos, pentru că tema unei școli în care nu se învață nimic a fost tema întregii lui vieți și mai ales a tinereții lui. Iată o însemnare din 1940. Visez o școală în care să nu se predea, la drept vorbind, nimic. Să trăiești liniștit și cuvincios într-o margine de cetate, iar oamenii tineri, câțiva oameni tineri ai lumii, să vină acolo spre a se elibera de tirania profesoratului. Căci totul și toți le dau lecții. Totul trebuie învățat din afară și pe din afară, iar singurul lucru care le e îngăduit din când în când e să pună întrebări. Dar nu vedeți că au și ei de spus ceva, de mărturisit ceva? Și nu vedeți că noi nu avem întotdeauna ce să le spunem? Suntem doar mijlocitori între ei și ei înșiși. Dar nici asta nu trebuie să le fie spus. Am încheiat citatul. Înseamnă oare că dacă Noica visa o școală unde să nu se predea nimic, îl putem califica drept un dezvățător, cum o făcea el însuși cu profesorul Nae Ionescu? Mi se pare că nu. Nici unul, nici celălalt nu iubeau negativitatea. Și dacă ieșeau din convenția pedagogiei curente, era numai pentru a regăsi o alta, mai eficace, mai proaspătă. Ajung la o altă temă a întrebării mele cu privire la ce am învățat de la Constantin Noica. Ceea ce am învățat de la el se situează nu atât în planul lui ce, cât în planul lui cum. Pedagogul era mai întâi pentru el cineva care te pune în criză, nu în ordine. Cineva care te face să realizezi brusc că stai prost. Un îmbolnăvitor, pentru a folosi un termen din jurnalul filozofic, citez. Un tânăr căruia nu-i poți trece nicio incertitudine, îți este o înfrângere. Dacă există o medicină a sufletelor, sensul ei e răsturnat față de medicina obișnuită. E de a îmbolnăvi. Ferice de cei care în clipa te cumpănă întâlnesc un mare întârzietor. Am încheiat citatul. Dacă ești fiul risipitor, ești pus în criză pentru risipirea din tine. Fiul risipitor n-ar fi plecat în lume, spune Constantin Noica, dacă își întâlnea la timp învățătorul. Dacă ești fratele fiului risipitor, vei fi pus în criză pentru cumințenia ta. Fratele fiului ar fi plecat în lume dacă întâlnea un învățător. Întârziind și îmbolnăvindu-te, așezându-te deci în condiția așteptării de sine, sfârșești în cele din urmă prin a păți ceva de un ordin mult mai înalt. Sfârșești prin a te îndrăgosti. Prin a te îndrăgosti de filozofie. Acesta este mesajul subiacent al vieții și al pedagogiei lui Noica. Tot în jurnalul filozofic se povestește despre un tânăr care se plânge că n-a putut citi critica rațiunii pure. Noica îl liniștește spunându-i, dacă îți place filozofia, vei găsi cândva pe Kant. Nu-l vei găsi, nu ți-a plăcut filozofia. Cartea nu e un pensum, iar fără dragoste nu face nimeni cultură și în orice caz filozofie. Evident, sunt atâția erudiți vrednici, frați ai fiului risipitor, care fac cultură fără dragoste, dar vehiculează noțiuni mai degrabă decât fac cultură. Am încheiat citatul. Ce alte lucruri am învățat de la Noica? O anumită tipic nicasiană valorificare a negativului, a obstacolelor, a limitei. Noica avea o tehnică orientală, aș spune, de a se împrieteni cu adversarul. Era caracteristică în cazul lui această tehnică de a nu opune inutil rezistență, de a absorbi energia adversarului ca în jiu-jitsu, unde câștigi nu împotrivindu-te, ci preluând forța ofensivă
a celui care atacă. Mi se pare că regăsesc această abilitate de a valorifica negativul, limita, defensiva și în tratatul de ontologie, cu tema ființei precare, și în logică, unde, potrivit contradicției unilaterale, elementul respins nu-și respinge la rândul lui corelativul, ci îl integrează. Am mai învățat de la Constantin Noica ceva despre ritm, despre faptul că nu poți funcționa în spirit fără o anumită geometrie a zilei, fără monotonia asumată liber a unui program. Am mai învățat de la el ceva despre mediere. Îmi spunea adesea că nu e bine să ataci frontal lucrurile, că nu înțelegi bine o problemă dacă o abordezi direct, fără ocoluri răbdătoare, fără etape intermediare. Vezi mai bine o idee pe care nu o fixezi nemijlocit, așa cum vezi mai bine o stea minusculă dacă în loc să o privești frontal, privești către o stea ceva mai mare de alături. O altă lecție nicasiană este ceea ce aș numi lecția autoinstrumentalizării, a deveni unealta propriei tale creativități, a rostului tău, a funcției spirituale pe care vrei să ți-o asumi. Filozofia, ne-a spus odată, distruge omulețul din noi, vanitățile, prestigiul vid, statura impozantă, ne face unelte. Am mai învățat de la Constantin Noica ce importanță are în filozofie simțul epic, capacitatea de a povesti idei, de a întruchipa raționamente, de a adăuga logicului o insolită dimensiune narrativă, este înzestrarea lui cea mai neobișnuită, o înzestrare de natură să compenseze absența cronică a simțului pentru concret. Noica nu era atent la concret, dar știa să inventeze un concret al ideii, un scenariu policrom înăuntru căruia ideile căpătau consistența și dinamismul unor vietăți. Esențială în configurația pedagogiei lui Noica era disponibilitatea lui pentru bucurie, simțul sărbătorii. Niciodată nu l-am văzut pe omul acesta cu adevărat prost dispus. Nu l-am văzut bombănind decât rare ori, deși motive să bombăne avea la tot pasul. Până și mâniile lui, când izbucneau, aveau aerul unor înscenări strategice. Stabilea că e momentul să se manifeste mânios. Dar în general era un om cât se poate de tonic, gata să convertească orice în prilej de jubilație. Citez. Am trăit de câteva ori în viață, nu e adevărat, în fiecare zi, o sărbătoare miraculoasă. Sărbătoarea de a face din orice o sărbătoare. Încep cu sărbătoarea de a-ți regăsi lucrul. Pe urmă vine sărbătoarea de a-ți-l întrerupe. Deschizi ziarul și trăiești sărbătoarea de a vedea că nu s-a întâmplat nimic rău. Te plimbi și totul e sărbătoare. Iar când te întorci să iei masa, nu mai știi dacă e sărbătoarea mesei înseși sau așteptarea aceea atât de subtil descrisă în Zauberberg de Thomas Mann de a fuma la capătul ei o țigară. Că se îngrămădesc peste tine celelalte sărbători, te solicită toate, își dispută ființa și timpul tău toate, până ce, amețit de atâta fericire, invoci sărbătoarea cea de toate zilele, care nu le e dată celor din paradis, sărbătoarea de a nu avea niciuna. Am încheiat citatul. Într-o asemenea sărbătorească tensiune a trăit omul acesta în toate împrejurările vieții lui. Acestea sunt, la oaltă, cu un cuvânt care nu-i plăcea, lecția lui, substanța unui cum, în numele căruia se pot pune între paranteze toate pedanteriile lui C. Uneori îmi vine să spun că și ontologia și logica lui Noica sunt rezultatul unei reflexii în care cum predomină asupra lui C. Mi-l închipui întrebându-se dacă ar fi de făcut o logică și ar fi de făcut, căci ne lipsește una în spațiul românesc, cam cum ar trebui făcută? Dacă ar fi de făcut o ontologie, cam cum ar trebui făcută? Poate că nu atât exigența sistemului a determinat construcția filozofică a lui Noica, cât exigența pedagogică de a arăta cum se face. Filozofia lui Constantin Noica a reușit să fie ceea ce trebuie să fie, din punctul meu de vedere, filozofia în genere. Un ritual fără dogmă. De aceea, dacă vrem să fim cu adevărat credincioși în spirit, trebuie, cred, să evităm dogmatizarea gândirii nicasiene.
A o privi ca pe un bloc doctrinar e a submina proiectul ei intim, a desconsidera intenția ei originară, aceea a școlii în care să nu se predea nimic. Citez. Școala asta, nu știu dacă am să o fac vreodată, dar mi-ar plăcea ca la sfârșitul vieții să pot spune, nici n-am făcut altceva. Să fii, dacă poți, nu cel care încearcă să mai culeagă ceva de la tânărul din fața lui, ci ploaia aceea de toamnă care nu știe nimic despre culesuri. Aceasta este atmosfera spirituală care a rămas de la Constantin Noica. După moartea lui, un tânăr fizician, Victor Bârsan, ne-a transmis un mesaj celor câtorva care am fost în preajmă din partea generației lui, o generație pe care el o numea generația orfanilor. Există o categorie de tineri care, după dispariția lui Noica, se simt loviți în nevoia lor de tutelă formativă, de paternitate spirituală. Tânărul fizician sugera că de acum încolo ei au nevoie în mult mai mare măsură de legenda Noica decât de o exegeză academică. Există în fond în cultura românească de după război și alte legende. Legenda Nikita, de pildă, sau legenda Labiș. Pare să prindă corp și o legendă Marin Preda. Dar îndrăznesc să afirm, am spus-o deja unui prieten în vara trecută, că legenda Noica are o articulație, o latentă bătaie în timp, o proporție pedagogică fără echivalent. Nu fac aici ierarhii, ci fac tipologii. Nu spun că celelalte legende trebuie neglijate. Dar celelalte legende au ceva fulgurant și excentric. Sunt triumfurile explozive ale unor daruri înnăscute. Legenda Noica are prestigiul construcției, al efortului constant, cu adâncuri spectaculoase, dar cu suta i-a reușit. A făcut o sărbătoare de neuitat din gesturile cele mai simple: plimbări zilnice, amenitate, disponibilitate umană și salahorie intelectuală nezgomotoasă. Legenda Noica e un tip de legendă mai rar întâlnit în lumea noastră și de aceea mai necesar. Încă ceva. Legendele celelalte sunt prin definiție inimitabile. Ele strălucesc orbitor în fenomenalitatea lor, stârnind admirație, invidie, o formă sau alta de emulație, dar impunând totodată o descurajantă distanță. Legenda Noica e mai blândă. Ea creează răspunderi, obligă la imitație și o îngăduie. Cu alte cuvinte, este un model, un exemplu de urmat, o cale posibilă. Invită la perpetuitate, la reiterarea performanței sau măcar la asigurarea continuității ei. În spațiul românesc de astăzi s-ar putea să avem nevoie de asemenea legende mai mult decât oricând.